Hai! Încă o dată! Aia! Și bună seara, suntem aici la cursa anuală de iepuri și păianjeni și alte animale. Avem aici 4 concurenți. Concurentul portocaliu, albastru, verde și gri. Și dă sta. 3, 2, 1 și... Cel verde este un cal de rasă pură, are o căciulă. Du-te! Bă! Uite. Mi-am pierdut continuare. Ce? Calul verde! Aici câștigător! Cum te simți acum că ai câștigat nimic? Este armăsarul fără coaie. De fapt are un singur coi, dar... Așa, bă, să vă prezint. Uitați, acolo e coiul lui. Și a plecat coiul la plimbare. Aici e vechiul albastru, cel care a rămas în urmă și rasa pură. Hai, 3, 2, 1, start! A luat-o în față, cel verde începe, are agilitate, o pierde, cel castrat moare, nu! Câștigă campionul din nou! Cum te simți? Foarte cam... Băi, fain că tu ai coaie, bravo!